Dragă prietene pasionat de training, sunt Marian și ți-aș propune să discutăm despre matematica succesului profesional. Ce conduce la o performanță înaltă sau, din contră, ce ne oprește să obținem rezultatele meritate? Cred că nu mai este niciun secret că organizațiile, indiferent de mărime, își doresc să obțină rezultate de excepție. Departamentele, echipele de proiect, echipele agile și cele operaționale țintesc permanent către un maxim dorit. Pentru aceasta, aducem în echipe oameni care au abilitățile tehnice necesare. Unii le mai numesc și hard skills. Ele ne oferă baza pentru a realiza ceea ce ne dorim. Când evaluăm nivelul abilităților tehnice al angajaților, este normal să măsurăm performanța sarcinilor individuale. Trebuie să recunoaștem totuși că lucrul individual se întâmplă din ce în ce mai rar. Oamenii au nevoie să lucreze mai degrabă împreună, în echipe, în proiecte sau rețele. În acest context, e posibil să fie observat deja un paradox al lucrului în grupuri mari sau mici. Ți-aș propune să-l numim paradoxul succesului. Deși seamănă cu aritmetica învățată în școală, aici adunarea produce un rezultat diferit. Chiar și atunci când oamenii sunt pregătiți tehnic și sunt deschiși către cooperare, poți să ai surpriza ca 1 plus 1 să nu facă 2, ci mai puțin. De exemplu, 1,8 sau 1,3. Asta înseamnă că o parte din energie se consumă neproductiv. Deși oamenii cooperează folosindu-se de bunul simț, de reguli și de politețe, rezultatele sunt în mod constant mai mici decât cele așteptate. Cooperarea este esențială pentru succes, dar se pare că nu și suficientă. Cooperăm mai ușor atunci când avem chimie cu ceilalți, dar totul devine complicat atunci când ceilalți par să nu coopereze natural cu noi. Aș îndrăzni să spun că există un multiplicator nefavorabil care duce la un randament subunitar. Această diferență negativă este costul de fricțiune. Costul de fricțiune se observă ușor atunci când energia este risipită în conflicte, lipsă de încredere, decizii amânate, tensiuni în echipe, practic acele situații care te împiedică să obții ceea ce dorești atunci când este nevoie. Dar dacă ți-aș spune că există un ingredient secret, un clay special care leagă lucrurile într-un mod magic și schimbă matematica succesului? Un factor favorabil care depășește costul de fricțiune implicat de cooperare. Da, ți-ai dat seama deja că vorbim de colaborare. Când oamenii trec de la cooperare la colaborare, poți să constați cu bucurie că 1 plus 1 dă un rezultat mai mare decât 2. Poate fi 3 sau chiar 5 și asta se numește sinergie. Deși par identice, cooperarea și colaborarea sunt diferite. Atunci când colaborează, oamenii pun la comun idei, soluții și resurse pentru atingerea unui obiectiv, adică lucrează împreună. Decizia de a trece de la cooperare la colaborare este una personală pe care fiecare membru al echipei o ia atunci când apare schimbarea de mindset. Este important ca angajații să primească cunoștințele și pregătirea necesară pentru a-și dezvolta abilitățile cu care să susțină colaborarea continuă. Un nivel de colaborare sănătos în echipe este acel barometru care îți indică gradul de predictibilitate pentru rezultate înalte. Din perspectiva noastră, este nevoie de un set de abilități soft care acoperă 5 teme cheie: abilități de comunicare productivă, managementul timpului, inteligența emoțională, influențare și persuasiune, personalitate și comportament. Trebuie să recunoaștem că în trecut, familia, prietenii, experiențele personale au contribuit activ la dezvoltarea acestor abilități. Pentru a crește profesional, a venit însă momentul să le dezvoltăm conștient, prin participare la sesiuni de training, pentru a depăși decalajul existent cât și zonele oarbe. Acele unknown unknowns care sunt importante, dar de care nu suntem conștienți până nu suntem expuși unui conținut specializat de soft skills sau inițiați de către un expert în training. Așa că gândește-te care sunt punctele tale tari pe care azi construiești colaborarea și care sunt cele la care ar trebui să mai lucrezi individual. Încearcă să faci asta și pentru oamenii din echipa ta și lucrează împreună cu colegii la un plan de dezvoltare pentru soft skills, astfel încât matematica succesului să fie de partea voastră. Pe curând și vă așteptăm la Axioma.